În spital, uneori nu te doare nimic, dar frica vine înaintea tuturor. Jurnalul lui Leo, capitolul 2. Bună, Tom! M-am întors. Se pare că duminică este o zi bună să vorbesc cu tine. Duminică este mai liniște pe secție, cu tot cu vizitele obișnuite ale familiei. Sunt puține excepții când se simte foarte rău câte un copil. Atunci toți, asistente și doctori, sunt agitați. Dar stau liniștit la mine în salon. Știu că au grijă de fiecare dintre noi. Mi-am amintit acum cum m-am simțit când mi-a fost prima dată foarte rău. Nu am mai știut nimic ce-i cu mine. Auzeam cumva că erau toți în jurul meu și făceau ce aveau de făcut. Nu puteam face nimic atunci. Undeva în interiorul meu mă bucuram că au grijă de mine, că pot avea încredere în ei. Și a fost plăcut și când mi-am revenit. I-am văzut pe toți în jurul meu cu fețele liniștite. Nici nu era nevoie de cuvinte. Cel mai mult conta mângâierea mamei. Eram ca un copil mic care învață să aibă grijă de el, de corpul lui. Când îmi reveneam, asistentele mă lăsau încet, încet, fără susținerea lor. Asta ca să văd că îmi pot controla iar corpul. Este minunată senzația când îmi recapăt controlul asupra corpului. Este atunci când îi pot spune corpului meu ce vreau de la el și îl pot asculta și eu când vrea ceva. Din păcate apar și stări de rău la noi, copiii de pe secție. Din fericire, există medicii și asistentele care au grijă de noi. Hai să pun niște muzică, Tom. Am avut o săptămână obișnuită aici unde locuiesc în spital. Tratamentul merge înainte. Mama și tata vin în fiecare zi la mine. De abia aștept să iasă de la muncă și să treacă pe la mine. La mine, mama și tata pot veni în fiecare zi, pentru că locuim aproape de spital. Dar la Didi vin doar duminică, pentru că locuiesc la 300 de kilometri de București. Nu o știi pe Didi, așa-i? Didi este în salonul 8 și ea stă un pic mai mult internată. Are 12 ani și ne înțelegem destul de bine. Ea nu poate pleca din salon pentru că este mai mereu la o perfuzie, dar merg eu la ea. A zis că pot să vin la ea, altfel nu mă duceam să o deranjez. Îmi povestește de colegii ei de școală. Mă bucur să aud trăsnăile pe care le fac. Eu nu mai știu prea multe despre colegii mei. Are un coleg, Radu, care face cele mai multe prostii. Dar prostii care deranjează, nu amuzante cum crede el. Pune piedică când te aștepți mai puțin, se împinge în tine când trece pe hol, poate nu știe cum să se joace altfel încă. Dar diriginta se pare că le-a spus că s-ar putea ca tocmai Radu să aibă nevoie de înțelegere și iubire ca între colegi. Dar și de stop, zice Didi. A pus-o pe gânduri această idee. Nu a înțeles ce a vrut să zică diriginta ei cu asta. Didi mi-a spus și despre colegii ei cu care se distrează. Vorbește cu ei pe video o dată pe săptămână, când sunt toți la școală,
în ora de dirigenție, dar află cu adevărat ce se întâmplă la școală când primește mesaje de la ei, fără doamna dirigintă de față. Aura, prietena ei cea mai bună, a luat un 10 la mate și și-a convins părinții să îi ia o pisică. Am văzut poze cu ea. Este așa de mică și pufoasă. O cheamă Ora. Didi de-abia așteaptă să meargă la Aura să vadă pisica când iese din spital. Gianina, altă prietenă, a făcut un super desen cu un dragon. Este fan dragoni. L-a făcut pe o pagină de caiet când se plictisea la engleză. Apoi l-a făcut pe una de bloc de desen mare și l-a colorat. Arată fire. Îmi place să aflu ce fac alți copii în mod normal. În spital suntem câțiva. Cei mai mulți sunt la ei acasă și merg la școală sau fac școală de acasă și au program mai liniștit. Didi mi-a povestit că are 2 capre. Îi place să meargă singură la ele și să le mângâie, chiar să le perieze, și căprițelor le place. Oare cum se simte blănița unei capre? Poate mă cheamă Didi pe la ea când pleacă din spital. Ar fi tare. Eu la țară nu am animale. Noi mergeam când și când, pentru relaxare. Nu avea cine să aibă grijă de animale acolo cât noi eram la București. Mi-e dor să mai merg la țară. Aproape toată ziua stăteam pe afară. Acolo, în spatele casei, a crescut o pădurice, Tom. O pădure adevărată. Până ajungi la poarta din vale, sunt doar copaci. Și pe aici, pe acolo, este pe jos un mușchi atât de verde. Mi-am amintit, Tom. Colegul meu de salon de săptămâna asta este un băiețel de 4 ani. M-a întrebat, când mama lui era plecată puțin, de ce nu plâng când vine asistenta cu tratamentul. Că pe mine nu mă doare? Sau mie îmi dă ceva care nu doare? A fost așa de curios ce m-a întrebat. L-am întrebat dacă chiar îl doare. A spus, după ce s-a gândit puțin, că nu chiar, dar că se sperie că dacă o să-l doară de data asta. Și că o vede și pe mama lui speriată și că îl ține strâns să nu se miște. Că eu cum stau fără să mă țină nimeni? Și de ce nu plâng? De ce nu sunt trist când îmi face tratamentul? Eu i-am povestit ce mă ajută pe mine și că el poate face ce vrea el până la urmă. I-am spus așa: Luca, uită-te la mine când vine asistenta să-ți facă tratamentul. Imaginează-ți că te țin de mână și că devii puternic. Vezi dacă chiar te doare. Dacă te doare, plângi. Dacă nu te doare, doar așteaptă să termine asistenta tratamentul. La tratamentul de ora 6, așa am făcut. S-a uitat atent la asistentă când a venit în salon. Am spus că vreau eu primul tratamentul. Tot timpul am stat calm și l-am privit pe Luca ca să-i arăt că este totul ok. Când a ajuns asistenta la Luca, acesta i-a spus mamei că poate sta singur, ca mine. Asistenta a fost de acord să nu-l mai țină mama lui.
S-a așezat astfel încât să mă vadă. L-am privit liniștit tot timpul. A strâns pumnul la mâna liberă și era atent la cum se simte. Când asistenta a terminat, Luca a întrebat: "Gata? Și nu m-a durut?" "Nu m-a durut, Leo! Ai avut dreptate. Nu doare. Ce tare! M-am speriat degeaba." Și fără să ne vorbim, am spus în același timp: "Mulțumesc, doamna asistentă." Asistenta ne-a spus: "Cu plăcere, curajoșilor." Mă bucur că l-a ajutat pe Luca ce am vorbit. Era de-a dreptul obosit după ce venea câte o asistentă la el. Plângea tare, crezând că îl va dura. Am avut o săptămână bună, Tom. Mai vin pe aici, pe la tine, și săptămâna viitoare. Parcă aș avea chef și de desenat cât vorbesc cu tine. Îmi scot creioanele colorate data viitoare. Dacă vrei, ne auzim și data viitoare. Jurnalul merge mai departe.